fost mulți ani la rând vocea DJ Project, apoi, dintr-o dată, s-a hotărât să renunțe la acel proiect și să înceapă o carieră pe cont propriu. La data despărțirii, Elena motiva că Gino Manzotti și Max, foștii ei colegi, i-ar fi datorat niște bani. Acum aceasta este doar o poveste din trecut, iar Elena nu le poartă pică băieților. Ellie White, așa cum își spune ea acum, se concentrează exclusiv pe muzică. Fosta voce a proiectului DJ Project s-a reinventat. Bruneta Elena își spune acum Ellie White și are ambiții mari în ceea ce privește cariera solo. Artista își dorește să-i calce pe urme Inei. Și-a făcut temele și vrea să ia cu asalt Europa. Elena revine în prim planul muzical după aproape un an de pauză. Să știi că este foarte bine, am avut o pauză foarte bine meritată, m-am relaxat, m-am odihnit, mi-am încărcat bateriile și acum sunt gata de luptă. Pentru cântăreață, plecarea din DJ Project nu înseamnă deloc un regres, ci mai degrabă, trei pași înainte. Pentru mine, da. Este mai bine pentru că îmi dă mai mult loc de dezvoltare. Și mai multă libertate. Mult mai multă libertate și putere de decizie mai mare. Cristian al nostru se tot uite la Elena și nu-i vine a crede. Bruneta chiar știe să vorbească. Eu m-am întâlnit cu tine acum 3 ani de zile. La un interviu la care nu mi-ai spus absolut nicio cuvânt. Păi... În afară de da și nu, nu ai răspuns la nicio întrebare. Păi dacă ți-aduci bine aminte la interviu, l-a răspuns Gino. De aici trebuie să deducem că în trupa DJ Project domnește cenzura? Mai să fie! Chiar și așa, Elena nu le poartă pică foștilor ei colegi. A fost și frumos, dar a fost și greu. A fost momente și frumoase și mai puțin frumoase, dar este o perioadă de care îmi voi aduce întotdeauna aminte cu mare drag. De ce Ellie White? Păi Ellie White vine în primul rând de la mine, Ellie, Elena, și White vrea să însemne un nou început. Nu întâmplător spune frumoasa brunetă că visează la o carieră fără granițe, întrucât plănuiește să devină cel puțin la fel de faimoasă ca Ina. Să sperăm, Doamne ajută! Îți dorești, o apreciezi pe Ina? Foarte mult o apreciez, o respect foarte mult și chiar este un model de urmat. Elena și-a cunoscut actualul iubit la muncă. Cum v-ați cunoscut voi? El a fost un fan venit la concert să întâlnească pe Elena. Iar de aici până la inelul de logodnă, cam cât credeți voi că a trecut? Eh? Pariem că n-o să ghiciți. După prima săptămână, după prima lună. Serios, vorbesc foarte serios, după prima lună. Pare-se că viața cântăreței se desfășoară pe repede înainte, astfel încât nu ne-ar mira deloc dacă artista ar aduce pe lume vreun copil peste 3 luni. Sincer, am fi vorbit acum despre un copil dacă nu era proiectul Ellie White. Da, îmi doresc foarte mult un copil. Da. La aceeași petrecere l-am surprins și pe Doru, logodnicul Elenei. Acesta a fost fascinat prima dată de frumusețea cântăreței. De acum arată? Păi de acolo a plecat prima oară. De acolo și mai departe. Nu neapărat muzica, aia nu contează. Cum te-a schimbat ea pe tine? Ea pe mine? Numai în bine. Da, mi-a dat motive să merg mai departe, mai sus, mai tare, mai tot mai fel. Cât despre inelul de logodnă oferit după o lună, Doru spune că, dacă era după el, l-ar fi montat pe degetul Elenei încă din prima secundă. Așa repede te-ai decis că e iubirea adevărată și că e iubirea pe care o cauți, așa? Nu, m-am decis mai repede, prima oară când am văzut-o.